Da, conceptul e legat de ideea asta de spații comune, spații pe care le împărțim cu ceilalți oameni care poate nu înțeleg pe deplin mișcarea asta, dar ideea e că putem să trăim cu toții într-o simbioză din asta în care ne folosim de același mediu în moduri diferite și putem să ne acceptăm unii pe ceilalți. Pentru unii e artă, pentru unii sport, pentru unii e doar un loc în care se relaxează, dar ideea e că putem cu toții să ne înțelegem și să acceptăm că fiecare e diferit și încearcă să folosească sau vrea să folosească spațiul ăsta în felul în care își dorește. Aveam poze și voiam să fac un zin și după aia am zis că hai să-l motivez și pe ăsta, să-l încurajez mai degrabă, că are și el poze făcute pe film și am zis că de ce nu, hai să facem un zin împreună. El a acceptat și aia a fost titlul, el l-a găsit, descrierea el a scris-o. Cumva faptul că s-a găsit un subiect și un motiv pentru care să se întâmple lucrul ăsta m-a motivat să încep să pușui mai tare chestia asta și m-a motivat să încerc să developez acasă și descanat scanam oricum acasă și că, da, cam asta e. Păi zic eu de ce, sau mă rog, părerea mea. Cât crezi că mai ții minte postul ăla la care ai dat like? Și eu o grămadă de posturi salvez și poze sau, mă rog, videouri, că hai, stai că mă mai uit, că fac și uit de ele, că nu le ai, pe un telefon, pe telefon faci o grămadă de alte chestii. Așa ai o revistă, e acolo în mâna ta, nu știu, te pui pe canapea, o răsfoiești. Eu am crescut cu reviste, nu știu dacă cineva mai, dar probabil ăștia mai bătrâni un pic mai știu. Făcea Carhartt o revistă numită Rugged. Și acolo era o grămadă de chestii care nu era neapărat un zin specific pe o temă, dar erau mai multe teme de natură urbană, să zic, nu știu, skate, BMX chiar, graffiti, erau intervievați, o grămadă de artiști, recomandări de cărți, muzică, concerte, adică e, nu știu, un alt fel de format în care poți să apreciezi, nu știu, lucrurile care se întâmplă în lume versus un telefon unde tot dai scroll și nu prea mai rămâi cu nimica. Mâine, a doua zi nu mai ții minte la ce te-ai uitat. Cam de asta. Poate printul te motivează să stai mai mult, să reflecți asupra unei imagini și să intri în detaliu și, nu știu, ideea e că vezi grain-ul la film și te uiți acolo. Sănătate și noroc! Olen 3! Uite că bem din bere! Da, a venit momentul ăla în care trebuie să vorbesc la microfon. Mulțumesc în primul rând că ați venit. Mulțumesc Atelier pentru că ne primesc să ne arătăm filmul. Aoleo! E gata! Păi cred că tot o pornit de la numele în sine, care mi se pare foarte relevant mie, că am imediat 38 de ani și mă consider un late bloomer, în sensul de probabil, adică nu că probabil, sigur, că la 27 de ani m-am apucat de snowboard, destul de târziu. Și de acolo cumva a pornit titlul, care de la titlu o sărit la hai să mai filmăm. Da, filmul a venit pur și simplu ca și o idee de hai să prezint practic ce fac eu și ce fac și ceilalți oameni de pe lângă mine, știi? Și de pe skate și de pe snow. La snowboard mai degrabă cum ne strângem pe la spotul ăsta care l-am denumit datorită lui Ginger Area 69, unde ne mai tot dăm cu placa. Și la skate, pe unde ne mai dăm pe skate. Nu știu, mi se pare că de multe ori cuvintele lasă de dorit și prefer doar să just feel the vibe, nu știu. Uitați-vă la film, ziceți ce părere aveți, dacă vă place, dacă nu, și asta e.